Am fost la Golești la masă. N-a fost ca aici. Lume puțină, doamnele fără pretenții. Arăpilă ce mai face? Se întoarce curând de la Paris. Și Bălcescu? Tânjește. Cam bolnav de când l-au închis. Omul se umple de noroi și e greu trupului să-l spele, să-l parfumeze. Moartea îl îngheață, îl împute și viermii îl rod. Mai lasă, părinte, și dumneata, că totuși e bine pe pământ. Cărți, vă rog. Orașul de întâmplări cu foc. Mai le lipsesc copiii la soare cu ordazele de măsline în jur. Ce mai face tatăl tău? Cum îl știi, bolnav, nu mai duce mult. Bolește în cula de la glutofani. Și cu faraonul cum mai merge? Pierd ca de obicei. Moartea s-a dat pe după voia ei. Mai mor oameni. Și ce-i face? Cu toții de moarte bolnăvicioasă vor muri. Nu credă mult umanilor ascultării. Să nu te Ai dreptate. Știi unde să le depui, da? Desigur. A drept vorbind, capitane baron, ce crezi că avem vreo șansă? Eu văzui focul, singurătatea, tăcerea. Și toate astea îmi dă o durere vagă, dar n-am renunțat la ideal. Morire, pourtant, il y avait quelque chose là, zișenie. Cred în cauza revoluțiunii. Dumneata nu? Știi că sunt fiul lui Stroi Gredișteanu doar. Numai că tatăl meu va duce în mormânt cu el secretul pe care îl poartă. Ce vrei să spui? Bijuteriile pe care le strângem azi vor fi o mică parte din întreaga comoară a nației pe care cei care au scăpat de o sândă le-au ascuns undeva într-o întâmpinare a vremurilor ce vor veni. Despre asta nu se vorbește, e periculos. Înălțimea sa, prefectul. Ți-am spus eu? Ochii și urechile Agăi Vilara bântuie peste tot. Am plecat, n-am chef să-l văd. Vă aștept în fumoar după ce pleacă Aga. J'ai l'envie de le ficher de la... Nu m-ați invitat, dar eu tot am venit pentru că vă iubesc. Cerbe de trandafir sau vin de chios? Cine iubește nu ține seama de piedici. Uite-o! Vulpea după vânător. Se ține bine încă. E dracu, cam înfilită. Da, trăsură, moșie. Va mai vorbește gura lumii că o să-i facă teatru pe numele ei. Că nu-i mai ajunge ce are. De la ea cum e înveșmântată. Plină de picanterie, parcă-i zinca faraonoica. Trage pică ca bărbații. Pe dedesută numai nădragi, subțiri și colțuri. Asta să te uiți în catastifele ei. Asta are alberect o mănăstire. Cum ai călătorit? Bine! Sper că ai venit cu noroc. Până acum, în privința câștigului, am simțit un oarecare sec. Ai văzut-o și pe Ermiona Saki? Da, am văzut-o. Și cum era la Veneția? Dăm ceva de băut.
Veneția e zidită de amor, iar Ermiona clădită și ea pentru Veneția. Deși cum știe o lume întreagă, e cam ermafrodită. Dacă te-ar vedea bătrânele bărbi, Mercedes nu te mai primesc în salon. Puțin îmi pasă mie de trânjilor. În Inglaterra femeile se egale cu bărbații, ca să nu mai vorbim de Francia. Ce s-a stabile? Fraților, momentul cel mare se apropie. Cu ceea ce am moștenit și cu ceea ce am strâns, vom avea suma cu care vom putea cumpăra armele. Frații noștri mai mari au ieșit din ogne și se află pe la mănăstiri, de unde putem strânge mai ușor. Exilații vin și ei pe drumuri ascunse. Nu mai lipsește decât un semnal al fratelui Bălcescu. Avem toată țara și mormintele. Cu cât am vorbit de societate, mă fac să tremur de izbândă. Există o exaltare momentană de care trebuie să ne folosim. În clasele de sus, bate un mare frig. Și ce mai așteptăm? Așteptăm signalul și armele. Până atunci trebuie să păstrăm secretul. Niciun cuvânt. Mare grijă la oamenii noi, altfel ne costă capul. Unde și când vom primi armele? Amorul nostru sublim de patrie trebuie deocamdată liniștit. O să aveți ce vă trebuie când trebuie. Nu suntem cam puțini? Nu suntem deloc puțini. În afara boiernașilor sunt căuzașii, brezlele, dascălii și obștile țărănești. Toți abia așteaptă scânteia care să aprindă focul. Aseară am fost la lojă. Ați jucat magnific. Până și astăzi simt crisisul boalei ce m-a cuprins văzându-vă. Din nefericire, parterul nu simțea. Ceilalți tineri râdeau și spuneau bomouri de ale lor. Depravație. Sunt obișnuită. Lumea vine la teatru ca să se privească, nu să se uite la artiști. Alaltă seară am fost într-o mahala unde niște tineri făcură un teatru român. Era frumoasă priveliștea. La sfârșit, unul dintre ei a citit un manifest al lui Lamartine. Sublim. Și dumneata te ocupi de lucruri din astea? Dar cum nu? Am avut un unchi eterist. Au și eu zbârnirea ideilor celor noi. Bravo! Da? Bonsoir! Dar voi ce faceți aici? Toată lumea bea, se distrează, mănâncă sarailie și voi tot buni? Tot sublimi? Seara îmi vorbim în glume. Cum e pe la Veneția? Mi se pare că de-abia ai sosit. Lumea petrece. Noi mergem să dansăm. Ar fi vremea să începem să lucrăm asupra mâncării. Apoi, dacă voi vă duceți la masă, noi n-avem altceva de făcut decât să dansăm. Agata, ce-ai zice de un contradans? Numai să te țină curelele? Vă scuz, mă întorc numai decât. Treburile nu mă lasă. În iubire, câinele este domnul omului. Ce vorbe sunt astea? Capitane, trebuie găsit un mijloc să-l încolți pe Aga Vilara și să-i punem capăt vieții. Alaltări e ucis în temniță pe fratele Tornavitu, pe Iveșcu și Dumitrache. Cât privește tratativele pentru cumpărarea armelor, ele au fost duse la bun sfârșit. Bancherul Burhard de la Sibiu așteaptă pe trimisul nostru. Cine este acest trimis? Nu are nume. Îi se spune Trandafirul Galben. Semnul de recunoaștere, jumătate din scrisoarea lui Tudor adresată boierului Străie Grădișteanu. În 10 zile trebuie să ajungeți în țara Loviștei, la gaterul lui Schulz. Ții minte? Am înțeles. Îi dăm odoarele acestui om cu numele de Trandafirul Galben. De rest se ocupă frăția. Vă va spune parola și o să vă dea jumătatea lui de scrisoare. Mai greu va fi cu scoaterea sculelor din țară. Sunt multe? Destule, plus cea mai strâns. Sper că va ține gura să nu știe nimeni de treaba asta. Bancherul Burhard își joacă pielea și el. Parcă nu cunoști ce e în sufletul meu. Ce să fie, desfrânările Afroditei. Nu mă las până nu aflu mulțumirea răsfățurilor tale. Dumbrava cea feorisită e altuia. Bărbații sunt plini de secrete. N-aș sta pe cruce cu tine. Eu aș sta că sunt de bătrân.
Mă gândeam să vin și eu odată la sală la Bose să te văz. Foarte bine, sâmbătă deschidem cu piesa Hamlet. Era vorba să vină și Vodă, dar a plecat la vânătoare cu consul austriac și rusesc. În schimb vine Aga Vilara. Ce spui? Tot așa de bine vă aveți spre sila cavalerilor care îți dau col? De ce nu? Unde-i putere, acolo-s desfătări, acolo și banii. Boier dumneavoastră, voia vă face un anunț înainte de a pleca. Spre semn de mulțumire pentru buna primire, cer îngăduința de a depune și eu în tava acestui bătrân nevinovat o mică bijuterie pe care o am de la mama mea și pe care vă rog să o adăugați la colecta dumneavoastră. Atâta doar că vă povățuiesc să nu-i dați o întrebuințare primejdioasă pentru viața și libertatea dumneavoastră. Vod are brațul lung și nu glumește. Copilului, când nu face nebunii, îi dai cofeturi. Ai putea să-mi spui și mie unde ai ascuns sculele de aur. M-ai îmbătat tu când am ajuns la culă. Și numai dumneata știi ce ai făcut cu ele. Ai jurat că dacă te mai dogești, îmi spui ca unui martor ce am fost unde le ții. Nu-i păcat de Dumnezeu să te duci să las să se prăpădească atâta avere, că doar suntem jurați. Crezi că mă lasă cel de sus? Și mila lui Dumnezeu are și ea o margine. Oi știi ceva? Păcatele mele, ce să știu? Știu că dacă mori, banii și odoarele cu scătulce de aur or să rămână ale lui nimeni. Fangule, ăștia sunt banii lui Tudor. Cum o să fie a lui nimeni? Ei trebuie dați în mâini credincioase. Dacă i-o găsi careva, pe dumneata vrei să te îngropi cu ei cu tot. Ce cu muroiul ăla de nu mai vine? Aici, capitane. Te duci cu letera la fiul meu la București. Am plecat. Știi unde îl găsești? Uite acum. A plecat. Suntem singuri. Știi ce m-am gândit eu? Că mi-ai fost credincios și m-ai ținut cu zile cum m-ai putut și tu. Uite, e mai bine așa. Să-ți mărturisesc unde am ascuns sculele.
a exista sau a nu exista. Iată chestiunea. Ce trebuie dar să admirăm? Resignațiunea care primește cercând fortuna ultragioasă sau forța ce se luptă pe o mare înfuriată și cere pace de la tempeste? O inimă curajoasă trebuie oare să sufere de izbirile fatale ale crudei soarte sau să se întrarmeze contra unui deluviu de dureri? Cu ce să vă servim înălțimea voastră? Un rachiu de anason. Cu flori albe împodobit și la groapă plâns l-au dus și cu lacrimi l-au stropit. Ce-i cu tine, gingașă principesă? Bogdan proste, știai că Buhna-i fată de pitar? Noi știm ce suntem în firea noastră, dar nu știm ce putem ajunge. Atotputinte, noi nu știm ce putem ajunge. Nu știm. Să vină carâta. Noapte bună, boieri dumneavoastră. Mulțumesc pentru bunele voastre sfaturi. Noapte bună. Noapte bună. Frații la masă, vă așteaptă Maria sa. Pune calului o crosnă de fân sub bot. Nu ținem, suntem ca finionul, han de poștă. De ăștia țineți? Cum să nu înălțimea ta se poate? Fug repede la hanul galben și vă aduc o crosnă de fân. Până atunci mai lasă la nason. Ei, Selim, întoarce trăsura că ne grăbim, ne așteaptă Maria sa. În numele Revoluțiunii ești condamnat la moarte!
Cine e? Moroiu, omul boierului Stroie Grădeșteanu. Ce-i cu tine? Umbli noaptea ca huhurezul? Da. Dar parcă n-ai fi singur. Sunt cu niște prieteni de-a boierului. Unul e rănit. A căzut dintre cu trăsuri. Nu vă mai uitați că și boier Stroie l-a lăsat pe feciorul ăsta al lui să-și facă de cap. Azi dimineața au venit portăreii și au luat și ultimele lucruri din casă. Că nu se mai astâmpără domnișorul cu jocul de faraon. Face ce face și fuge de bate cărticica. Cine-i? Moroiu, vin la boier Stroie cu un răvaș. Intră. Nu sunt singur, mai sunt cu cineva. Intrați cu toții, că tot aia e. Ce-i, moroiule? Boierul nu se simte bine. L-am lăsat în pat. Și pe mâna lui Fancu. Tare nu mi-au plăcut ochii lui. Dar ce-ai pățit, capitane? Că doar nu fi început revoluțiunea. Ba, a început. În 10 zile trebuie să fim cu scurile și odoarele în țara loviștei. Boier Stroie, tatăl tău, știe ceva? Cred că de asta m-a chemat. Moroile, am niște doftori într-un dulap dincolo. Palea le-a uitat. Adu-le încoace să vedem ce putem face. S-a luat careva după voi? Nu, am pus jos vreo patru și le-a trecut cheful. Unul mai debat a zdrobit umărul capitanului. Dar ce s-a întâmplat? Capitanul Baroncea l-a împușcat pe agă. Că nu l-o fi omorât. Încă nu știm, am tras amândoi în el. Asta nu e bine. Dacă l-ați omorât, o să pui vodă poterile pe urmele noastre. Arde. Dar dumnealui cine e? Mă cheamă Margelatul. E o rodă de-a mea. Și ce căuta la un asemenea zaiafet? De, sta și el la han să bea un anason. Când am văzut că e groasă, i-am luat pe cai pe amândoi. Altfel îi prindeau oamenii prefectul. Ne-ar trebui un doctor, dar de unde dracu să-l scoatem? Adu șervetele alea curate de dincolo. Mergeți în prima cameră, o să dormiți și voi cum îți putea. Sunt niște pături pe podele. Mâine seara trebuie să plecăm, orice s-ar întâmpla. Principele vă așteaptă sus. Dar ce aveți? Sunteți rănit? Poftiți. Ce-i cu domnia ta? Ești rănit? Nimic grav. Tot frăția într-o dreptate? Tot ei. Capitanul Baroncea. El a tras în mine. Cheamă pe doctorul Tavernier. Bine. Spuneai că ai scoade, că ai dat de urmă. Nu mă las până nu-i prind. Și de fapt, de ce au vrut să te ucidă? Pentru omorârea celor 3 căuzași. Răspuns de viața lui ca de viața mea. Rana e superficială. Nu va fi nimic. Trece. Sper că oamenii dumitale vor pune mâna pe tentator. Sunt sigur. Potera e pe urmele lor. Ceea ce mă neliniștește e că pe unul din ei nu l-am recunoscut. Au tras din 2 părți. Oare cine să fie? Or fi creditori, or fi venit iar cu popririle. Uite-te pe fereastră, dacă zi nu deschizi. Câte ceasuri or fi? Cred că 11. Ah, nu sunt ei.
A venit Conopana. Deschide de grabă. Ce e cu tine? Nimic, Fosmu. Vrei să ne lași puțin singuri? Cât timp îți trebuie ca să împachetezi? Ce-ți veni? Ți-am promis odată că o să-ți cumpăr un teatru care să fie numai al tău și că o să scapi de creditori. Nu vrei să spui că ai găsit un bancher să te crediteze? Mai mult, bancherul este un foarte apropiat om. Nu vrei să vorbești să înțeleg și eu? Nu e vreme, uite cum facem. Vin la noapte să te iau fără multe bagaje. Lasă pe cineva aici dacă rămân locuri încurcate. Tot fug, ce rost mai are? Bine, atunci închide ușile de seară, nu mai aprinde lumânările. Așteaptă semnul meu. Mi se spune că frăția ar fi găsit un bancher. Că domnișorul Pana, cel care pierde la faraon mai mult decât câștigă, ar ști ceva despre oastele lui Tudor. Ori despre niște odoare bisericești. Că eu am să pierd ca un câine, fiindcă voi aflați cei din urmă. Despre toate astea nu știi chiar nimic? Nu. Bine, dar lista căuzașilor cu locul unde pot fi găsiți. La cine s-o cer? Mi-o dai tu sau? Cum să nu? Numai să dați ordine și vi adun îndată pe toți. Bine. Măria ta. Să intre. Du-te la Agie și așteaptă-mă acolo. Am puțină treabă. Aș vrea să... Ce-i cu tine aici? De unde vii, străine? Din lumea mare. Ai fost ofițer? Oarecum. Ciudat, om. Nu cumva oi fi și tu urmărit de poteră? Da cum? Ocnaș la telegă. Pentru care fapte? Să zicem o muiere. Și pe noi de ce ne-ai scos din beleaua în care intraserăm? M-a adus moroiul. Ne cunoaștem de multă vreme. Ce spui? Fraților, toate barierele sunt păzite de Arnăuți, nu știu cum o să ieșim de aici. Vă caută peste tot. N-ar trebui să ne vadă împreună. Pe mine încă nu mă bănuiesc. Eu zic să o luați înainte, să-l adăpoțiți undeva pe capitanul Baron, iar noi să ne vedem mai târziu, că se mai liniștesc lucrurile. Nu! De acum suntem legați, nu ne mai putem despărți. Moroiule, zici că boier Stroie nu mai avea mult până să-și dea sufletul. Da, nu știu dacă îl mai găsim în viață. Cel mai tare mă tem de Fancu. Ochii lui turbați nu mă lasă să dorm noaptea. Atunci ar trebui să ne grăbim. Ascundeți-vă. Ce e cu tine? Abia am scăpat. Oamenii Aghei Vilaru au venit să mă aristuiască. Cum așa? Cred că m-au văzut dânțând cu capitanul Baroncea, în casa lui Iancu, unchiul tău. Are dreptate. Chiar așa a fost. Nu mai avem timp de pierdut. În orice moment ne putem trezi cu potera la ușă. Și cum ieșim din oraș? Bună seara, doamnă. După câte am înțeles, ați venit cu o trăsură. Nu-i așa? Dar tu cine mai ești? Mă cheamă Mărgelatul. Domnilor, cred că am găsit ceva. Careta vă așteaptă. Opriți! Opriți! Oprește-mă, n-auzi? Ce-i ostași? Încotro. Nu se vede, mă duc la moșie cu prietenii. Dar de dimineață o lua ăștia. Asta nu-i cu coana aia care joacă la sala Boza. Slătineanu Agata, zisă Filomela. Chiar ea! Să vii mâine seară să-ți dau o leteră de favor, dar să nu vii singur. Dar cu cine? Luați mai și vă teanghistul, ce dracu. Că n-ați fi înțărcați. Să-mi cheauă. Dă-le drumul. Bine ați venit. Bună seara. Poftiți. Seara. Bună seara.
Poftiți, poftiți. Mi-ar trebui 3 odăi. Într-una o să stau eu cu nevasta, celelalte 2 pentru invitații noștri. Când plecați? Mâine dimineață în zori. Dă fâncailor din seara asta și bagă nici câte o baniță de orz. Plătesc. Și ceva mâncare pentru dumneavoastră? Păi rupe-ne un miel repede și frigel. Poate ne faci o potroacă până ne mai tragem sufletul, că venim de departe și avem gurile pline de praf. Mai că mi-ar trebui și 2 saci cu pâine, că mergem la niște pârliți de călugări care postez toată ziua. Am înțeles. Ce ai înțeles, dobitocule? Te întreb pentru ultima oară. Cine a trecut astă noapte pe aici? Păi poștalionul de dimineață o să cace care apă la cărămidăriile din Țigănești, negustorii de postav cu hârtie de la dumneavoastră, logofătul Costache care pleca în străinătate la Giurgiu și Coana Slătinean, caia de la Comedii. Că eu nici nu o cunoșteam, dar o știe ăsta Vâmvulea, că el se duce de se zgăiește la Panoramă. Ea era măria ta. Și era singură? Da, de unde? Cu Conu Pană Grădișteanu și cu vreo câțiva prieteni de-ai dumnealui. Beți Cuc. Cam câți erau? Păi nu i-am numărat, dar vreo 5 tot erau. Drumul ăsta mai duce în vreo parte? Nu. Hai! Îi găsiți la Han, la Mara Boarilor! Dorm, cu toții. Dar ăsta cine mai fi? Auzi ce nume mărgelatul. A venit cu Sturzu Moroiu și Băroncea. Un vântură lume. Se descurcă bine. Ce faci, descânzi? Da, de unde? Am copilărit în graj cu ei. Le cunosc graiul mai bine decât pe al tău. Meagă cățeaua că ne-au apucat zorile și ne prind ăștia aici. Hai! Agiule, au noaptat aici ceva boieri de la București? Au fost, măria ta, dar au dispărut. După urmă au luat-o într-acolo. Dacă îi prindem, să mă înapoiați caii. Priviți! Crezi că ei sunt? Ei sunt. Câte ceasuri avem înaintea lor? Nu mai mult de 6 ceasuri. Puțin, foarte puțin. Cum facem, capitane? Trebuie să ne despărțim. Tu du-te cu moroiul la culă la Gâltofani în grabă. Luați scurile și odoarele. Ascundeți-le undeva până trece urgia. Sau aduceți-le cu voi dacă puteți. Nu ai niscai fiind ceva într-un sat mai dosit? Ba da, la Ogrezile. Atunci, uite cum facem, capitane. Îl iei pe Sturzu și pe ăsta și nu intrați în sat decât când se lasă noaptea. Să nu vă vadă careva. Sturzule, tu știi pe nașul Filipache de la Ogrezile? Cum să nu? Eu sosesc mâine pe seară cu sculele și odoarele și de acolo vom vedea noi ce mai de făcut. Vin cu moroiul și cu Fancu, ce zici? Hai. Nu era mai bine să fi mers la oaltă? Dar caută-mi spoterea înainte la Gâltofani. Abar n-au ei de culă. Dacă e să mă caute la Grădiștea, la Morumblav, nu la Gâltofani. Cum vrei, domnia ta? Și zici că boierul sta cu focurile aprinse cât era de cald? Sta. Nu știi ce are? Nu știu, dar trebuia să chemi un doctor. Nu se lase pe mâna lui Fancu ăla. Mie privirea lui nu mi-a plăcut niciodată. Ce vrei să spui? Vreau să spun că boala boierului e cu cântec. Ce are calul? Șchioapă-te? Nu șchioapă-te, poate nu știu eu să-l călăresc. Nu s-ar zice. Mai lasă semințele alea de unde dracului culegi. De nicăieri. Am un sac la mine, nu mă despart de el nici mort. Ce-i gâlceava asta? Ce aveți de împărțit? Nimic. Capitane, să lăsăm caii să bea apă.
Ah, ce bună e! Muiere, ne trebuie nou la un astfel de drum. Uiți că ea ne-a scos din București cu trăsura. Nașul ăsta de la Ogrezi e om înstărit? Da cum? Cu nună botează? La Crăciun și la Paște se umple o grada cu daruri. Care stupi, care butoaie cu vin, care un cupon de marchizet. Cred că are 80 de fini. Nemernicul acela m-a otrăvit încet cu încetul cu arsenic. Într-o zi, două, să chemați popii, o să mă îngropați. Nu-i timp, tată, nici de pop, nici de veșnică pomenire. Dar și el a avut parte de o moarte frumoasă. Ce să zic? A vrut să fie păcat. S-a îmbogățit în sânge. Te-am chemat ca să-ți încredințez taina pe care de multă vreme o port în mine. Vezi ce faci? Ești risipitor, ușuratic, dar banii aceia și odoarele sunt ale Sfântului nostru popor. Nu-i nimic dacă audi. Mi-a fost slugă credincioasă. Cu el am adus odoarele din țara Loviștii, pe singurul drum pe care se poate veni de acolo. Tu erai tânăr, mai știi drumul? Cum să nu? Atunci e bine. Uite scrisoarea asta. O dai numai aceluia care va spune că e trandafirul galben. Parola e Cozia. Sculele sunt la moar, sub râu. Te duce moroiul. Jurăm că nu o să înstrăinezi ceva ori să folosești din comoara nației. Jur. N-avea nicio grijă, tată. Dorința ta e lege pentru mine. În privința lor să fii liniștit. Nu vor decât un singur lucru, să ajungă cu odoarele cât mai repede acolo unde trebuie. Să vă ajute Dumnezeu. Tare aș fi vrut și eu să trăiesc clipa asta. Vino, vino să te binecuvântez. Și acum du-te. Ai să găsești albia râului schimbate. Lespedea probabil că e dată deoparte. Ai să cobori într-un puț și acolo ai să-l găsești pe Fancu, așa cum și-a dorit. Capcana funcționează o singură dată, nu e nicio primejdie. Și acum nu mai pierde vremea. Locul e pustiu. Sper să nu fi trecut nimeni pe acolo, să fi văzut ascunzătoarea. După ce ridici sace cu odoare, întoarce-te la scoc și mută-i albia. Să nu afle nimeni nimic. Mie adă-mă o lumânare și aprinde-mă. Ăsta e singurul lucru cu care fiecare român pleacă în mormânt. Asta a fost tot. Franjoc, vezi cum Varisca ai urme? Niciuna. Să mergem. Cum e, capitane? Te mai doare rana? Doare al dracului.
Dar nu o să mă las eu dintre atât. N-ai obosit? Nu s-ar zice că n-ai trecut prin de-astea. Privești mai mult la urmele cailor decât în față. Ce vrei să spui? Nimic. Și acum ne întoarcem. Hai da! Ce te-a găsit? Am eu un drum. Hai! Capitane, să știi că ogrăzile sunt în urmă. Nu înțeleg unde vrei să ajungem. În niciun caz la ogrăzile. Dar unde? Unde trebuie. Hai! Dumnezeu să-l ierte, se duse și taică-miu săracul. Și acum la treabă. Hai. Rămâi cu bine, femeie. Gata, boierule, încotro mergem. La cuptoarele de var. Ce să facem acolo? Nu era vorba că mergem la ogrăzile? Ba da, dar avem acolo niște galbeni ascunși de taică-miu. Voia domnii tale. Capitane, dacă nu mă înșeală ochii, în 2 ceasuri suntem la Gâltofani. Chiar așa. Cald al dracului. Cald, mie îmi spui. Și n-am luat o picătură de apă. Ba, cum să nu? Bea, mororile, bea că ți sete. Adapă-te bine. Da, dar mai sunt și cai. Caii găsesc eu baltă ceva. Nu le duce grija nouă să nu ne fie sete. Că bine zici, boierule. Adică de ce am fi scos noi odoarele din bunătate de ascunzătoare? Unde nici aghiuță nu ghicea, ca să le aduci macile. Păi tu nu auzi că mai erau niște galbeni? Păi dacă mai erau niște galbeni, ăia, nu trebuie ascunși și ei undeva? Nu mai întreba atâtea, cine știe multe moare. Cum vrei, domnia ta. Dacă vrei să tac, tac, uite. Aici, moroile. Intră, sapă cât mai adânc. Parcă e un mormânt. O fi.
Ce ți cu bogăția asta? Parcă e un blestem. Cei de-au strâns odoarele au murit. Cei care au îngropat aur aici nu mai sunt. Afară de noi. Tot îngropăm și dezgropăm. Și cu nimic nu ne alegem. Pe bine mai zici. Tare-s gura asta. Și e greu se lasă. E mai grea ca pământul. În el ne întoarcem cu toții. Ce vrei să spui cu asta, boierule? Nimic. Bag și eu gura de pomană. Nici urmă de aur. S-au și toți culii prețioase. Tatăl dumitale spunea că un inel de la cu matostat care am pus noi în saci face tomoșii. Așa e, mărăi, așa e. Și ce o să facem cu atâta bănieți și odoare? Ce o să facem? O să petrecem nițel. Parcă ziceai că o să cumpărăm puști. Și ceva pămânciori pentru sărmani. O să fie și pămânciori. Aș mai bea o gură de apă. Ce faci, boierule? Fă-ți rugăciunea. Mulți am fost, puțini am rămas. Boierule, ticălos te-am știut, ticălos ai rămas. Nu semeni cu răposat, boier Stroie. Dumnezeu să te pedepsească. Pe cine înmormântași, boier Pană? Unde pleci așa fără judecată? Struzule, ești gata? Ticălos, de 1000 de ori ticălos. Taică tu a ținut 20 de ani și mai bine taina și tu ai venit la de gata. Ai crezut că ai să fugi cu banii frăției, dar frăția nu iartă. Te-ar fi găsit și în gaură de șapte. Roagă decât mai ai zile. Ușurel, nu vă grăbiți. V-ați gândit pe unde să plecați de aici? Tu, sturzule, știi unde țara loviște, că nu știi. Tu, capitane Baron, ce ai auzit numai de drumul oaselor. Până acum n-a ieșit nimeni viu de acolo. Moroiul care știa drumul, gata, nu mai e. Zbanghiu ăsta nici atât. De muieri ce să mai vorbim? Ia o să crape prima. Să taci, auzi? Pe spânzurați nu-i bine să-i bați înainte, dar nici să-i lași prea mult să se chinuie. Stai! Are dreptate. Drumul. Niciunul dintre noi nu cunoaște drumul. Mai bine răbdăm de sete și de foame decât să-l lăsăm pe ticălosul ăsta în viață. De ce-i ții partea, mă? Suntem în mâinile lui, n-avem ce face. Abia acum trebuie să-l grijim ca pe Sfintele Moaște. Mărgelatule, dezleagă-l. Atunci să facem jurămintele. Viața mea pentru viețile voastre. Și cum să te credem că n-ai să ne vinzi? Suntem legați de aceeași primejdie. În spate arnăuții, în față chinul setii și al foamei. Ce să o mai lungim? Ține minte, boier Pană, să nu te afli niciodată în urma noastră, pentru că în clipa următoare ajungi la dreapta tatălui. Pe cai! Când l-ați înmormântat? Ieri. Și boierul cel tânăr unde? A plecat întâi el cu sluga lui, Moroiu. Și pe urmă au venit 3 comuieri care s-au luat după ei. Și unde s-au dus? Dar domniile voastre cine sunteți? Prietenii boierului Pană Grădișteanu, vrem să-l ajutăm. Avea ceva cu el? A încărcat niște desagi și a plecat cu ei la cuptoarele de vară. Și unde-s cuptoarele astea? Colo sus, în deal.
O să vedeți niște cuptoare arse, negre. De 4 ani nu mai stă nimeni acolo. Nașule, pun capul că ăștia au luat-o spre drumul oaselor, nu stau pe loc. Capul tău e bun de pus în parc ca să sperie corbii. Mai bine deșală căișorii ăștia. Rupe-le șalele și adu o stavă de cai proaspeți. Dacă nu-i găsesc la cuptoarele de vară, ne întâlnim la intrarea în defileu. Ai înțeles? Ceresc? Hai! Era pe aici o fântână cu apă sălcie. Ar trebui să ne umplem burdufurile. Hrană aveți? 2 saci cu pâine. Ai uitat? Bun, ce e aia? Poate găsim undeva pe aici vânat? Nici o grijă. Mâna și ochiul să-ți meargă, că de vânat nu o să duce în lipsă. Nici în Cristelnița Popii n-ar fi bună apa asta. E bună, că ne mai răcorește. Ce? Și cu asta intrăm în postul mare. Mare Dumnezeu, pupaia șterpile, scăpăm noi și din beleaua asta. La ce te uiți? La potcoave, de acum drumul va fi numai cu piatră. Văd că ai un cioc de oglindă. Poți să mi-l dai și mie? Fudul mai ești. De unde mi-ai scos-o? Ești singurul bărbat care pe lângă pistoale are și un cioc de oglindă. M-a născut mama în Duminica Florilor. Și care-s născuți de florii au întotdeauna ceva muieresc în ei. M-a trimis saga să vă spun că vrea vii. Între ei se află 2 capi ai frăției. Dacă îi omorâți, vor duce cu ei secretul celorlalți conjurați. Una vorbim, alta ne înțelegem. Păi ce, ăștia-s proști, ăstea cu dești în gură? Așa mi-a spus, așa vă spun. A zis să trageți la picioare, să nu cumva să ne omorâți scoada. Ce e scoada? Muierea aia care-i cu ei. Asta ne mai lipse. Voi auziți? Ce să auzim? Necheza de cal. Da. Au ajuns înaintea noastră pe un drum mai scurt. Înseamnă că au ocupat intrarea în defileu. Ce facem? N-avem nimic de făcut decât să forțăm intrarea. 5 contra câți? Și coloc peste pupăză și o muiere cu noi. Dar când ți-a salvat pielea, nu era tot muiere? Nu știi vreo potecă, ceva? Nu e nicio potecă. Singura salvare înapoi. Ești nebun. Ne-ar ajunge imediat. Avem samarele astea cu noi, pe care nu o să le lăsăm nici morți în mâna lor. Nu există decât drumul înainte. Și atunci?
boier pană, dați-vă prinși! Aga Vilara nu vrea vărsare de sânge! Aveți și o muiere cu voi! E păcat de farmecele ei! Bă, voi n-auziți? Dați-vă prinși! Nu vă luăm decât sculele și muierea, că i-o fi și ei de atâta drum! Mă, nenorociților, n-auziți? Pătinem în soarele ăsta o săptămână și o să muriți de sete! Nu vrem decât odoarele, că tot nu le mai puteți ascunde! Vă văd ca în palmă! Aga vă iartă și vă dă drumul slobos unde veți vedea cu ochii! Ce garanție avem? Vii tu să iei sculele? Când întorc eu calul, voi deschideți focul. Taman bine, când vine Aga, îl poftim să-și ia ploconul gata pregătit. Voi doi cu mine. Ce faci, capitane? Lași pe nebunul ăsta să ia odoarele? Las că știe el ce face. Sfrancioc e finul la Găivilara. Pricepuși bine, capitane. Acu-i acu. Unde-i capitanul Baroncea? De ce n-a venit el? Pe tine nu dau doi bani. Tocmai de-aia. Dintre toți eu valorez cel mai puțin. Mă cureți bine. Nu. Unde sunt odoarele? În spatele meu. Vinde-le ea, că eu nu pot, abia le-am cărat. Nașule, i-am prins! Nașule, spune-le să nu mai tragă! M-a prins ticălosul! Nașule! Dacă mai trage careva, trimit finul în lumea drepților și te lasă răcurcan de bobotează. Încetați focul. Porniți! Știam că membrii frăției sunt oameni de onoare. N-ai cuvânt lepădătură. Ce spune ție că sunt membru al frăției? Sunt un vagabond, un cavaler al norocului. Puțin mai deștept decât tine și decât nașul tău. Ți-e frică? Și tu, capitane Baroncea, cum de l-ai lăsat să nu-ți țină cuvântul? Pe mine, dacă mă scuipai, te omoram. Mai dă mult, capitane! Uiți că nu sunt singur. Ai mers pe mâna ăstuia, dar și mâna lui mă obosește. M-ați omorât. Și de ce nu faceți? Mai aveți vreme. Știți bine că dacă îmi dați drumul o să vă vânesc ca pe iepuri. Nu o să ieșiți vii din defileu. Asta mai depinde și de noi. Hai, pleacă până nu mă răzgândesc. Hai la!
Adăpostiți caii! Apără-te! Acum vrei, nu vrei, bea Grigore, aghează-mă. Am intrat victime să-i înghid aici. O fi trecut de amiază? Mai e până în seara. Boierule, cât ziceai că facem până în țara Loviștei? Depinde de cai. Nu putem merge decât noaptea. Ziua cine poate doarme. Ai tras o spaimă? Am tras, nașule. Nu mi-a fost ușor. Să nu-mi cer să cruz vreunul că am văzut moartea cu ochii. Dacă omor pe vreunul din ei, cu mâna mea te ucid. Nu eu îi vreau vii, Bibescu îi vrea vii. Vrea să-i pună la casă, să spună ascunzătorile, lista tuturor conjuraților, bancherii care îi ajută și omul care le vinde arme pentru revoluție. Pricepi? Pricep. Dar atunci ce facem? Îi lăsăm să treacă cam brânză prin defileul ăsta? Știi bine că e un drum păcătos, din care puțini au scăpat cu viață. Știu. Dar atunci noi cum o să-i prindem vii? După 3 zile o să termine apa. Ei țin mai mult la viața lor decât noi. O să ne roage să izbăvim. Vorbește cu oamenii să tragă în burdufe și să le omoare caii. Dacă nu-i fac eu să joace tontoroiul, să nu-mi zici mie, nașule. Mesete, Dă și mie, mi s-au uscat gâtlejul. Mă întreb cât o să ne mai ajungă. Tu nu vrei o înghițitură? Nu, încă nu. Dă mie. Câte burdufuri mai sunt? 5. Dar să nu uităm caii. Fără ei suntem morți. Te descurci pe întuneric în defileul ăsta? Nu-i prea greu. De altfel, caii o să ne ducă singuri. Totul e să împiedicăm să necheze. Încă n-au plecat. Noaptea nu cred să mai putem lovi. Întuneric pe de partea lor. N-aș vrea să greșim să omorâm pe vreunul din ei. Auzi, nașule, știi ce aș face eu? I-aș mai hărțui. Bine. Luați-o ca aici printre stânci, unul câte unul, pe unde ne spune Pană. Apoi legăm copitele cailor ca să nu fim auziți. Pană, tu pleci primul. E rândul tău, Storzule. Ce frică singură? Până acum încă nu mi-a fost. De acum încolo o să vă fie vouă. Am să plec ultimul. S-ar putea să părăsească creasta, să ne iasă în față sau să ne atace pe la spate. Am auz bun și văd foarte bine pe întuneric. Tot nu-mi spui de ce ai stat închis la Telega? Să rămână că tot din cauza unei muieri. Dacă vrei. Ce liniște. Parcă au murit. N-au murit ei, Storzule. Ne așteaptă. Cel mai șirez decât credeam. Culcă-te mai bine. Cine face prima strajă? Fac eu, că tot nu mi-e somn. Dăm puțină apă să mă spăl. Apa e pentru cai. Rabdă. N-ai știut niciodată cui să cere un favor. Ia. E din burduful meu.
Să-mi cau cămilă, beau puțin. Ție nu ți-e frică de azi pe creastă? Ce vrei să zici? Nu-mi place, capitane, s-a cam oblintit rana asta. Ai călduri. Vă las eu tocmai acum când n-aveți nicio lumânare. Urâtă rană. Mărgelatule, dă-te aproape. Ia privește. Ține. Arde la vârf. E gata. Capitane, strânge din dinți. Ce vreau să fac și unde am ajuns? Nu înțeleg. Nu înțelegi? Pentru tine luasem odoarele. Vrei să spui că mi-ai fi luat iatul de la Viena? Da, cum mă știi că-s mână spartă? Păi uite că acum nu se mai poate. Ți-au luat jurământul, trebuie să ne scoți pe toți de aici. Și jurămintele astea, unele se țin, altele nu. A doua oară nu te mai iartă. Sunt oameni militari. Dacă fac socoteala unui dogit, sturzul dacă le mai repede, celălalt e mai al dracului cine mi l-a scos în cale. Ce vrei să spui? Lasă că aflu eu până la urmă ce e și cu asta. Dacă te-ai gândit tu mai bine, noi amândoi. Ei luptă pentru o cauză. Odoarele pentru care își riscă pielea nu vor fi niciodată ale lor. Vor să cumpere arme pentru frăție. Frăție. Cine știe ce scopuri mai are și frăția asta? Tu vorbești așa? Taică t-a ținut banii ascunși ani de zile. A trăit numai cu pâine și sare ca un sfânt și tu... Nașule, gata. Eu nu mai am răbdare. Așteptăm ca mortul cu ăla cu ei umblă noaptea și ziua nu ne lași să luăm mâncătare. Adică tu crezi că eu n-aș vrea să termin mai repede, să pun mâna pe sculele de aur, să-i pun cu picioarele pe frigare, să-i fac să spună și laptele care l-au sub de la mama lor. Lasă-mă măcar să le sperii căii. Sperii. Dă-mi arma. Luați vârdufurile, iute! Acum ce mai bem, hă? Mai știi tu vreun izvor până ieșim de aici? Pe drumul oaselor nu niciun fir de apă. Și atunci ce facem? O să bem cu țârâita. Mai avem 3, dar sunt pe jumătate gole. Apa trebuie mai ales cailor. N-avem ce face. Nu este unul pe creastă să-i sporți scăfârlia. Stai liniștit. Că și muniția asta trebuie folosită cu cap. La noapte luăm șeile de pe caii morți și muniția arnautului care ne-a picat de sus. Acolo ce mai fi?
asta ne așteaptă și pe noi. Mai bine ne-am dat prinși. Să nu te mai aud vorbind așa că te pun jos. De aici nu ieșim decât cu picioarele înainte. Hei! Ce te moșești atât? Ai găsit ceva? Câteva butoaie cu pulbere. Haideți. Nu mai rezistă mult. Apa li se termină. De mâncat n-au ce mânca decât scaieți. Caii li se prăbușesc, o să mă roage ei să izbăvesc. Încă puțin și... Noaptea asta au luat căruța aia cu coviltir. Și ce-au găsit în ea? Praful de pe tobă. Ce puteau să carenea niște amărâți de grăniceri rătăciți pe drumul oaselor? Ce-au căutat, au găsit. Nebunii ăștia însă... Cât îi mai lăsăm? Iar te grăbești ca fata mare la măritat. Mai bine trimit o ceată de arnăuți să-i întâmpine la ieșirea din defileu. Cu flori. Bine zici, nașule. Hai, încălecarea! Ține. Ce fel de orătenie fi și tu? Orătenii, ca toate orăteniile. Și numele ăsta, de unde l-ai luat? Auzi, mărgelatul. Nume. Ca toate nume. Mi-au spus oamenii că a stat în ochnă pentru o muiere. Și ce e rău? Ești așa libov? Oi fi fost. Dar acum Nu mai ești nici tu așa tânăr. nu mai sunt ce-i drept. Dar nici pentru tine nu bag mâna în foc. Spune, ai fost tocmită să mai scodești? Da, de unde? N-am ce faci. Drumul e lung. Apă n-avem, mâncare ioc. Ce te vaiți? Că nu mor de foame. Are cineva grijă de tine. Ce vrei să spui? Acum nimic. Dar ia aminte. Spune boierului tău că dacă mai fură noaptea apa din burdufele cailor, îl împuși ca pe un câine. Dacă n-am făcut-o, că ți-a adus ție să bei. Și asta ca bărbat, înțeleg. Ajunge. Cum îți ard ochii. Se vede că nu dormi niciodată. Cum să nu? Dorm și eu. Numai că eu dorm de-am picioarele, cum dorm caii. De altfel, când treci prin multe, te gândești că de dormit o să ai timp să dormi în viața de apoi. În asta... Dar între noi cum ai nimerit? Simplu. Treceam prin târgușorul ăla puturos de București. M-am oprit să beau un rachiu de anason și am intrat în belea asta. Cum? Tu nu faci parte din frăție? Asta cu ce să mănânc? Atunci ce cauți, omule, între conjurați? Așa mi se întâmplă mie. În Transilvania m-au prins austriecii, m-au luat cu arcanul la armată, am făcut șmotul vreo 5 ani de zile, am dezertat. Pe graniță erau să mă prindă rușii, să mă trimită la urmă. Dar le-am tras clapa. M-am trezit la Galați, am furat cai, am transportat grâne pe Dunăre, m-au prins turcii la Belgrad și m-am pomenit la Stambul în beciuri. Când m-am mai descurcat, am vândut arme la rebele din Egipet. Ba, am ajuns un fel de prinț de Rodos. Sau cel puțin așa spuneau niște nebuni cu care m-am bătut pe o insulă plină de mori, unde eram un fel de pașă. Ce vremuri!
Băteam din palme, veneau robii cu salam alecum. De femei, ce să mai vorbesc? Nu te lauzi? De ce m-aș lăuda? La ce mai folosește? S-ar putea ca în câteva zile să stau cu floarea în gură. Dar despre dumneata nu-mi spui nimic? După câte știu, ai jucat la sala Bosel. Da. Parcă așa spuneau ăștia. Ce fel de viață mai fi și asta? E o viață. N-ai avut părinți? Ba, am avut. Tata era un bețiv, a jucat faraon. Era negustor bogat la Brăila. Avea niște silozuri. Veneau capitanii de vas cu șapca în mână să-i ceară credite. Ce folos? Era muieratic. Sperea câte o săptămână nu se mai întorcea. Dar ce-ți povestesc cu dumitale toate astea? Te mai ușurez. Omul când are ce mânca și ce bea, își mai dă și el seama. Mama plângea într-una. S-a stins ca o lumânare. După aia a murit și tata. A fost împușcat la un joc de cărți. Am rămas singură. M-a luat un unchi la el. Aveam 12 ani, dar păream de 14. Într-o noapte de năvală peste mine și m-a spurcat. Am fugit, am vrut să mă arunc în Dunăre. M-au găsit niște ambulanți de ăștia cu teatru și m-au pus la șmotru. M-am orezat de un actor bătrân. Cam asta, viață. Azi într-un oraș, mâine într-altul. Mi-a plăcut. Dar cu boier pană ce? Boier pană, parcă numai el a fost. Toată lumea te vede îmbrăcată, ferchezuită, dansezi în lumina fanalelor, arăți ca o zână. Dar ce în inima ta, ce putreg ai, mai sufletul tău știe. Nu te mai uita cu ochii ăștia la mine, că tot nu mă citești. De ce crezi că mă uit la tine ca să te citesc? Are cine să te citească. Ți-o părea rău, ai? Grâu măsii. Noroc că am pus burdufurile în căruță. Nu-i nimic, la noapte să-l tem și o să avem ce mânca 2 zile. Ori ție nu-ți place carnea de cal. Trebuie să ne mâncăm între noi, mai bine să mâncăm calul. Câți cai mai avem? Numără-i, că doar nu-s prea mulți. Cu ei sau fără ei, tot un drac. Capitan, eu zic să ne oprim. Calii să ne mâncați, aveam merg, apa nu le-a ajuns pe ziua de azi. Puțină hodină nu le-ar strica. Văzuți ceva, capitane? Ne oprim. Cine rămâne de strajă? Eu. Dormiți și voi, că somnul ține de foame. Storzule, vezi că mai avem apă pentru o zi și jumătate. Ce-a rămas pe fund în burdufurile alea de lecailor? Pentru voi am oprit eu o ploscă. Hai! Boierul tot boier rămâne. Slab de țâțână. Nu știi să înduri. Dacă te vedea baron, ce-a zbărat creierii. De ce nu dormi? Să fii urât? Nu mă lasă greie, țărâia seceta. Trebuia să fiu la Viena, să-mi cânte lăutarii, să petrec. Ce nebunii puteam face. De ce nu ești? Fiindcă ai apărut tu, piazărea. Dar tot o să ajung eu odată și odată. Știi că pe acolo, pe al de noi, tineri zvăpăiați ne duc cu trăsura la care se înhamă. Ne poartă prin tot orașul. Ne scaldă îmbrăcate în șampanie. Și ne iau niște ghiuluri, de nici nu te poți uita la ele. Bine că mi-a dus-i aminte. Tu ai văzut vreodată cei insacii ăștia pe care îi păzim ca pe ochii din cap? Ce-i drept, nu. Și n-ai așa vreo pornire?
Dacă nu s-ai mei, tot un drac. Nu înțeleg nimic. Ce cauți tu în toată tevatura asta? Știu eu. Parcă ți-am mai spus povestea asta odată și tot n-ai priceput. Vorba maică-mi. Bani ai dat, urs ai căpătat. Caii abia se mișcă, or să cadă în picioarele și ea stau cu plumbii pe țeavă. Gata, aici ne putrezesc oase. N-ai înțeles, boierule, că ăștia ne vor vi? Capitane Baroncea, predă-te, n-auzi? Măi, oameni buni, aruncați armele, că nu mai ieșiți întregi. Câini turbați, o să vă prăjim de vii! Ți s-a urât cu viața, finule. Nu mai pot, crăp. Roade cureaua asta. Are să-ți facă scuipat. Carnea de cal s-a împuțit din cauza soarelui. Ține, capitane. Dă-i muieri, e mai slabă de înger. Nu înțeleg de ce ne încăpățânăm atât. E limpede că ei ne așteaptă la ieșirea din defileu și noi numai de ruptă nu mai suntem buni. Să te ferească Dumnezeu de curajul disperatului, boierule. Și aga ăsta noi crescut lângă fustele mumăsii. Cunoaște din toate câte ceva. Sunt mai mulți ca noi, bine hrăniți. Ne vor prăpădi. Ai început să te pierzi, Urzule. Ce-i? Pădurea. Simt o boare de vânt. Înseamnă că ieșim la loc deschis. Boier Pană, nu cumva ne-am apropiat și nu mai știi dumneata? Nu mi-aduc aminte, s-ar putea ca eu să fiu uitat. Mare noroc am avea. Știi să citești în praf? Aud trap de cai. Nu aiurez? Ascultați-mă pe mine. Bate vânt dinspre pădure. Aerul nu mai e uscat ca înainte. Ce vânt? Nu bate niciun vânt. V-am spus, simt un miros de pădure. Ce pădure? De unde pădure? Vine de departe un miros de brad. Aiurează, nu simt nimic. Nici eu. I s-a înfierbântat capul mai mult decât mie. Ascultați-mă pe mine. Am trăit prin păduri. Am stat ascuns. Știu cum miros ciupercile și mușchiul de pădure. Dar cel mai bine, tot la vânt mă pricep. Dacă bate, îl simt și în mormânt. Mâine în zori ieșim din defileu. Rancioc? Da. Ia-o înainte și vezi dacă oamenii sunt la locurile lor. Par osteniți, dar se vor bate ca niște câini hăituiți. Atunci cum rămâne? Tot nu-i omorâm? Îi vreau vii. Iar dacă vreun prost trage, măcar 1-2 să prindem întregi. Pe Baroncea și femeia. Ai înțeles?
Rămâneți pe loc. Nenorociților! Haite de păguboși! Nu înțelegeți că s-a terminat cu voi? Predați-vă! Aga Vilara vă lasă în viață! Ce mai așteptați, turbaților? Aveți o muiere cu voi, nu vă e milă de ea? O baricada drumul. Măcar ei dați-i drumul! Nu o să-i facem nimic! Dacă vrei, ești liber. Ai auzit? Îți cruță viața. Dacă am îndurat până aici, rămân cu voi. Boier Pană, contez pe loialitatea dumitale. S-ar putea să mărim cu toții, dar poate scapă careva și cel care scapă trebuie să ajungă la gaterul lui Șulț și să predea odoarele unui trimis. El se numește Trandafirul Galben. Ai o scrisoare de la Boier Stroie. Dă-mi-o. De unde știm noi cine-i Trandafirul Galben? Înainte de asta, apropiați-vă și jurați. Jur să nu mă odihnesc până nu se face dreptate țării. Jur să nu mă odihnesc până nu se face dreptate țării. Jur să țin taina conjurației. Jur să țin taina conjurației. Jur să plătesc cu viața dacă voi trăda. Jur să plătesc cu viața dacă voi trăda. Acum că ne aflăm în fața morții, Boier Pană, te dezleg să spui secretul și parola pe care ai aflat-o de la Boier Stroie Grădișteanu. Cel care va primi odoarele va trebui să spună înainte Cozia. Și acum ascultați ce avem de făcut. Am nevoie de niște flori. Treci dincolo. Să fii cu ochii în patru, înțeles? Tragi la picioare! Francioc, pește acolo!
Nu-i lăsa singuri. Așa a fost să fie, finule. Te-a tras ața să mor de mâna lui. Ifrim, fugi în garnizon și adu întăriri. Noi le luăm urma, deși în munți o să fie mai greu să-i prindem. Unde zicea capitanul Baronce că trebuie să mergem? La gaterul neamțului Schulz. A, dracu, cine știe unde e gaterul ăsta? Eu. Parcă spuneai că nu cunoști locurile astea. Ori ți-a suflat capitanul în gură înainte de a-și da duhul. Pentru unul care a bătut țara în lung și în lat, nu-i mare lucru. Și atunci unde mergem? Uite acolo. În vale e un râu care îi zice Apa Sâmbetei. Apa Sâmbetii? Chiar așa. Nu-mi place numele ăsta. Nici mie, dar așa îi zice. Și că acolo ar fi trăit niște oameni care orice ar fi făcut, totul îi se ducea de râpă. Frumoase locuri. Te va ajunge mai repede la neamțul ăla, că au putrezit hainele astea pe mine. Abia mâine o să ai plăcerea asta. Ce-ai spus? Adevărul. Gaterul e sus pe munte, aproape de graniță. Tare sunt curios. Cum arată omul ăla care vine să ia odoarele? Cine știe ce pricăjdie nu dai 2 bani pe el. Și totdeauna taman cei pe care nu dai 2 bani, ăia fac cele mai ascunse lucruri. Dar tu de unde știi? De la viață. Pe cât am umblat eu prin lume, am întâlnit fel de fel de oameni. Voi auziți? Ce tot asculți acolo? Ar trebui să ne pierdem urma. Ce credeți, că balul s-a sfârșit? Aga ăsta nu se lasă cu una, cu două. Dacă aș fi în locul lui, până aici aș fi venit. Oricum, e singurul drum. Știu eu un loc unde e bine să noptăm. Haideți! Bine v-am găsit. V-am adus oaspeți. Dar unde e Ilarion? E cu bivolii la păscut. Aha. Macarie, pune laptele la fiert, că suntem flămânzi. Sofronie, pregătește ceva de alegurii. Ține. Bună, mămăliga, și laptele ăsta. Uitasem cum se trăiește omenește. E tu, taică-miu săracu, așa s-a canunit toată viața, numai cu lucruri simple. A strâns, a pus deoparte și a păzit. Dar întotdeauna comorile stau cu o grămadă de morți. De-aia se spune că noaptea deasupra comorilor iese o flacără, ai sufletul morților care arde veșnic. Oare așa să fie? Păi cam așa i-a fost o socoteală. Mai întâi a murit oștenilul Tudor, pe urmă l-au tăiat pe el.
Taică meu a omorât și el vreo 3 pe drumul din țara loviștii până acolo, din Câldofani. Nici mie nu mi-a spus unde îngropase odoarele decât în ceasul morții. Fancu a vrut el să puie mâna pe sculile astea. De mine ce să mai spun, l-am trimis pe lumea elaltă pe Moroiu. Dar ăla măcar era un prost și un hoț. Crezi că a fost singurul hoț din țara asta? Și aia de muriră cu noi parcă nu stau acum în cerul și ne privesc și se gândesc așa ca proștii. Deci o fi ducând ăștia atâta bănetul necunoscut. De unde știm noi că trandafirul ăsta galben are niște ghim cât niște țepi? Auzi să ducă bancherului burha de odoarele la Sibiu. Și dacă șarpele la comii îl mușcă și pe el din inimă. Ce zici, mărgeratule? De. Dar tu, Agato, ce zici? Străine, ce zice dacă am face o împărțeală cinstită? Scrisoarea de la taică-meu tot nu mai avem, a dispărut odată cu capitanul. Cum adică? Păi dacă facem o socoteală, noi ar fi trebuit să fim morți de acum. Puteam să pierim de sete, de foame sau de focurile arnăuților, dar uite că Dumnezeu drăguțul a vrut să trăim, să fim vii și să ne bucurăm de viață. Eu nu-ți ascund că am mai vrut o dată să fur odoarele astea și să mă duc în lume. Îmi place să trăiesc, să joc cărți și să privesc femeile. Destul a suferit taică-mea pentru frăție. Și mai e un lucru. I-am promis muierii ăștia că iau un teatru la Viena și eu când promit nu mă mai joc. Frumoase gânduri, boierule. Dar nu înțeleg. Parcă e jura capitanului Baroncea. Baroncea e mort, ce știe el de jurămintele noastre? Scurt pe 2. Împărțim odoarele frățește și fiecare între ale lui. Ha? Ce zici? Știu eu. Mă gândesc mereu la morții și e păcat. E păcat, ce e drept, dar morții cu morții și vii cu vii. Asta așa e. Eu mă mai gândesc. Că noaptea e lungă și poate... Morții stau sub comoare, ai? Boier Pană, scârnav ai fost, scârnav ai să mori. N-ai cuvânt. Noroc că pe bietul taică la Dumnezeu, că altfel omorai cu mâna ta. Fă-ți cruce. Iartă-mă! Iartă! Am să-ți fiu credincios toată viața. Slugă! Să mergem.
Bună ziua, neamțule! Bine te-am găsit. Mărgelatul! Câte ceasuri să fie? Vreo 5 după masă. Dar de unde veniți așa încărcați? Cu niște saci de poștie și cu niște odoare pentru o biserică de la Sibiu. Că nu te-ai fi însurat, că te văd cu o muiere. Mai știi, se mai întâmplă. Nu e pentru cine se pregătește. Păi atunci Dumnezeu să vă binecuvânteze și să fie cum știu eu. Dar trebuie că veniți de departe, că sunteți tare strochiniți. O săptămână de drum. Așa că poți să încingi cărămizile alea de la baia dumitale, să ne faci o apă fierbinte ca să mai dăm rapă de pe noi. Dar cum nu? Că dumneata plătești bine, te cunosc eu. Și o să facem și o țără de pită caldă și o să vă punem în față și niște slănină dată prin boia și vreun pui la ceaun, că trebuie să fiți tare flămânzi. Mai e careva pe aici? Țăpinarii vin abia mâine dimineață, că-ți duci la o nuntă. Dar de ce n-ați dezlegat caii? Să vin eu să vă car sacii de poștie. Nu-i nevoie. Mai bine încălzește apa aia mai repede. Îi duc eu sus. Și așa ai destule pe cap. No, bine. La ce te uiți? La nimic. Nu-i pe aici pe aproape granița? Ba da. Dacă te urci pe pluta aia, ajungi tocmai în Transilvania. Acolo duc ei buștenii. Frumoase locuri. N-aș mai pleca de aici nici moartă. Și când spuneai că trebuie să vină omul acela? Cine? Cum cine? Trandafirul galben. Știu eu. Trebuie să-l așteptăm aici. Poate o fi și venit. Așteptăm să se arate. Și cu scrisoarea ce facem? Simplu. Tu nu bei? Beau, cum să nu beau? Numai că vinul ăsta trebuie descântat. Mhm. Dar de ce nu i-ați lăsat jos? Că aici la noi nu se fură. Corespondența secretă a Imperiului nu se lasă așa oriunde. Am înțeles. Din momentul ăsta am tăcut. Mormânt. Vă plac bucatele? Nici la curtea împăratului nu se mănâncă așa. Vă mulțumesc. O vorbă bună de la o femeie frumoasă valorează mai mult decât o plată bună. Și acum Șulțe cam duce să se culce. Mâine are treburi dis de dimineață. Focurile vi le-am aprins. Băgați-vă sub mița aia și când o fi la botez, tot pe Șulț să-l chemați. Poate să fie orice. An să-l cheme. Nu ești atât de bătrân decât te lăudai. Iar începi? N-ai auzit ce i-a ieșit pe gură nerodului ăluia? Și dacă o să fie muiere, a? Nu trebuie să te iei după gura neamțului. Și care-i răsplata voinicului? E înăuntru! Plecați, feteleși!
prea târziu. Mi-a scăpat la o bătaie de pistol. Înconjurați gaterul, vreau să-l prind cu mâna mea. Cată să ajungi la graniță înaintea muierii. Dacă ți-e greu să o arestezi, fă în așa fel încât să nu treacă dincolo. Până aici femeia a fost iscoada mea. Ce dracu o fi apucat-o? N-ai plecat? Sunt trandafirul galben. Cozia.